Pornești. Pornești. Uite, mi-a încărcat textura. Mi-a încărcat textura. 31. Mi-a încărcat textura. Ia uite-l cum vine în spate și pe ăsta. Hai să-ți dau un parapet. Mamă, cum s-a dus pe lângă mine. Bă, dar tu cu unde te izbezi din măcar m-au mașini? Ha? Am dat drumul la magnet și la toate alea. Ce? Și te face tirone la jocul ăsta? Iar